Apariție inedită a lui Marcel Ciolacu la premiera unui film românesc. Premierul a purtat la eveniment un tricou cu inscripția Make Buzău Great Again, care a costat 89 de lei. Așa cum se știe, premierul este originar din Buzău. La eveniment, el s-a fotografiat cu doi dintre actorii principali ai filmului, Codin Maticiuc și Matei Dima. De amintit că Dima, cunoscută sub numele de Bromania, a fost condamnată în acest an la amendă penală după ce a fost prins la volan sub influența drogurilor.